Ce să facă ăștia cu lemnele alea, îi doară pe la. Ei nu simte. Îl chem pe Marius cu breazul, mă. Chem pe Marius cu breazul. Ce nu le-ai legat să fie mai lungi? Unde mai? Să fie mai lungi. A legat lemnul cu totul? Ce, mă? Ce-o zis? Nu, băi, să-i bătrânul de mare cu ea. Bă, bagă pe lângă mașină că mergi. Bă, bagă pe lângă că mergi. Da, bă, patroane. Du-te în fața lor. Ar mica, dacă o zgâri, o să le... Da, mă, să-ți fac o filmare de ei, mă. Lasă-mă. Bă, că le rup, bă. Ia fă-le una, mă, la buștene și alungi, mă. Ai 3 cubi aici, au. Hai, vida! Ciao, visto! Dă-ți-mi așa. Rup lemnele, bă. Du-te pe marginea, du-te pe margine, că nu mai vine. Du-te că nu vine zăpada pe cap. Nu vine, mă, dă-i pe marginea aici. Bun, mă, dă-i dracului, mă, uite povară ce are. Bă! Asta, mă, ori tu crezi că l-a făcut o mașină? Da, mă, eu năcăjit și eu. Bun, bă. Gata, mă, ți ajung.